Situată în nord-estul României, Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava este o instituție de stat cu peste 130 de programe de studii, de licență, masterat și doctorat. USV oferă un cadru dinamic de formare academică și de cercetare în domeniul socio-uman, tehnic, economic, în cel al științelor naturii și al sănătății. Plasat într-o zonă centrală a orașului, campusul universității este compact și cuprinde săli de studiu și laboratoare moderne, centre de cercetare, bibliotecă, observator, auditoriumul Joseph Schmidt, Book Cafe, complex de natație și kinetoterapie, restaurant studențesc și cămine confortabile. Cei peste 9.000 de studenți își pun amprenta asupra vieții culturale a orașului prin numeroasele evenimente organizate de Casa de Cultură a Studenților sau asociațiile studențești. Prin cele peste 180 de parteneriate internaționale, USV oferă șansa unor stagii Erasmus+, de studiu sau de practică în universități de prestigiu din Europa. Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Viitorul tău începe aici! Vrem să vorbim astăzi despre cine este... În 2018, un an extrem de important, Facultatea de Științe a Educației pregătită să primească boboci la mai multe trepte. Vă mulțumim că ați venit astăzi în spațiul academic al Facultății de Științe ale Educației. Ne bucurăm să avem această oportunitate de a vorbi publicului dumneavoastră despre oportunitățile pe care le deschide colectivul nostru către comunitatea sucebeană și nu numai, către Bucovina și regiunea de Nord-Est, pentru că arealul de proveniență a studenților noștri se regăsește în acest spațiu geografic și cultural al județelor Suceava, Ceava, Botoșani și Neamț în principal, dar și al celorlalte din împrejurimi. Facultatea de Științe ale Educației în 2018 se găsește într-un moment, spunem noi, al maturității profesionale, în care cadre didactice, care formează un colectiv dinamic și flexibil în același timp, au ajuns la momentul în care generează cunoaștere și inovație în același timp și susțin pe tinerii care își doresc să dezvolte o carieră didactică în a deveni promotori ai valorilor autentice în școlile în care vor ajunge. Și spun asta pentru că misiunea facultății noastre este cea de a promova valorile autentice, munca competentă, responsabilitatea, grija față de oameni, deschiderea, atitudinea umanistă este cea care caracterizează, poate, etosul cultural al organizației sau al organizației Facultății de Științe ale Educației. Ne centrăm în mod special atât pe dezvoltarea abilităților academice ale studenților, cât și pe cultivarea stării de bine. Ne propunem în același timp să le transmitem informații și cunoștințe care să îi profesionalizeze și să le formeze competențele, dar odată cu asta să le formăm atitudini. Profesorii noștri transmit nu numai cunoștințe, ci și atitudini și cred că acesta este un element semnificativ pentru formarea pe care o primesc studenții în facultatea noastră. Aș mai putea spune că suntem o facultate care promovează mentalitatea de creștere, o facultate în care se transmite ideea că dezvoltarea este continuă și învățarea este permanentă și asta se regăsește în faptul că încurajăm foarte mult educația adulților. Noi avem în cadrul programelor noastre de formare atât tineri absolvenți de liceu, cât și adulți care se găsesc la un anumit moment al dezvoltărilor profesionale în cariera didactică și care consideră că un studiu aprofundat, fie printr-un program de master, fie printr-un program de conversie profesională, le-ar fi util în contextul pe care îl oferă Facultatea de Științe ale Educației din Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Așadar, acestea ar fi câteva repere generale despre starea de spirit, spun eu, pe care o propune Facultatea de Științe ale Educației. Câteva lucruri concrete ar fi că facultatea se dezvoltă pe două departamente, Departamentul de Științe ale Educației, care gestionează programul Pedagogia Învățământului Primar și Preșcolar și care, prin acest program de licență, asigură profesionalizarea celor care doresc să devină profesori în învățământul primar și preșcolar, mai exact învățători și educatori, care își desfășoară activitatea în ciclul preprimar și
primar, iar tot acest departament gestionează 3 programe de masterat, managementul instituțiilor educaționale, comunicare didactică și consiliere școlară și educație emoțională, 3 programe care oferă oportunități diverse pentru cei care doresc o specializare în domeniul managementului sau în domeniul consilierii sau mai bună formare pe dimensiunea didactică. Tot în acest departament se dezvoltă și programul de conversie profesională adresat cadrelor didactice care sunt deja integrate în sistemul de învățământ și care doresc să dobândească o nouă specializare, aceea în domeniul pedagogiei învățământului primar și preșcolar, astfel că constatăm că în mare măsură, de exemplu anul acesta, în anul întâi, s-au înscris 85 de astfel de profesori, în mare măsură cadrele didactice consideră că o specializare pentru învățământul primar și preșcolar le-ar fi utilă în dezvoltarea lor ulterioară. Motivele pe care le au în atenție sunt diverse, dar cu siguranță unul dintre motive ar fi acela că copilul mic oferă o posibilitate extraordinară de lucru și de dezvoltare împreună pentru orice adult. În cadrul facultății dumneavoastră, pe lângă partea de psihopedagogie, există și partea artistică, pentru că i-am auzit și pe studenți, ludicul înseamnă enorm în economia cursurilor facultății. Așa este, cred că este singura facultate care cultivă această dimensiune artistică prin faptul că curriculumul de formare al profesorilor pentru învățământ primar și preșcolar presupune educația în domeniul artelor și acest tip de educație contribuie la etosul despre care vorbeam mai devreme, cultivarea acelui model al educației pozitive, care pe lângă abilități academice propune și dezvoltare personală în ideea de a atinge starea de bine. Câteva lucruri despre corpul profesoral, despre spațiile unde se desfășoară activitățile și vă rog să vorbiți puțin și despre maniera în care se adresează cadrele didactice deja din sistem în a trece în treapta următoare a gradului didactic, chiar începem cu definitivatul, pentru că nu pot face nimic altceva decât dacă vin la facultate, la știința educației și cred că nu greșesc. Da, într-o anumită măsură așa este. Bineînțeles, Facultatea de Științele Educației gestionează și programele de formare continuă ale cadrelor didactice. Nu am specificat acest aspect. E o dimensiune importantă a activității noastre pentru că aici se organizează examenele pentru gradul didactic 2 în învățământ și examenele pentru obținerea gradului didactic 1 în învățământ. Așadar, profesorii sunt mereu conectați cu Facultatea de Științe ale Educației și în acest sens noi venim în întâmpinarea lor prin propunerea unui context în care să se poată organiza astfel de activități de formare și dezvoltare profesională. Despre corpul profesoral, dacă... Da, în momentul acesta facultatea dispune de cadre didactice foarte bine pregătite, cu domenii și arii diverse de formare. Integrează în mare parte specialiști în domeniul științelor educației, cu doctorat în științele educației și în psihologie, dar și metodiștii care se ocupă de formarea specializată a cadrelor didactice, predând discipline ce țin de metodica predării artelor sau limbii și literaturii române sau matematicii. Așadar, sunt specialiști pe diferite arii curriculare care să asigure o formare specializată în această direcție pentru studenți și pentru viitoarele cadre didactice. Și ne bucurăm foarte mult că aceștia sunt implicați nu numai în activitățile de predare-învățare, de îndrumare a studenților, sunt implicați în activități de cercetare, pentru că o parte importantă din activitatea într-o universitate o presupune inovația și cercetare-acțiune. Activitățile de cercetare se regăsesc apoi ulterior în mici intervenții pe care le realizăm prin proiectele pe care le putem dezvolta împreună,
fie cu alte centre universitare din țară sau din străinătate. Ne bucurăm de asemenea să avem cadre didactice care au parcurs programe de postdoctorat la universități de prestigiu europene, cum ar fi Universitatea Zurich. Avem două colege care au absolvit un program de postdoctorat și una a absolvit program de doctorat și urmează program de postdoctorat la Universitatea Zurich. De asemenea, majoritatea cadrelor didactice au participat la programe de formare în universitățile partenere în spațiul european. Suntem preocupați în a găsi mereu oportunități pe care ulterior să le oferim studenților noștri și de aceea avem această bucurie de a fi mereu în tendința politicilor educaționale europene și internaționale pentru ca și noi aici în spațiul Bucovinei să oferim aceleași repere și aceeași calitate educațională care există în acest moment în țară și în Europa în general. Numele meu este Pădurariu Georgiana Elena și sunt student în anul 2 la programul de licență al Facultății de Științe ale Educației. Pot să încep prin a spune că pentru mine facultatea în sine nu înseamnă doar educație și atât. Consider că științele educației reprezintă mai mult dedicare, implicare și cel mai important, pentru mine facultatea aceasta înseamnă dragoste. Dragoste față de copii și față de oameni, pentru că consider că de asta ne aflăm aici, pentru a ne pregăti să formăm oameni, caractere și pentru a contribui și noi la viitor. Facultatea ne oferă de foarte multe ori numeroase oportunități de a ne dezvolta. Spre exemplu, anul trecut am luat parte la un stagiu de practică în mediul rural, împreună cu colegele mele, care s-a desfășurat la Râșca. Acolo am ținut activități atât la grădiniță cât și la școală și a fost foarte interesant pentru noi pentru că am simțit încă o dată ce înseamnă să fim copii și în același timp am învățat cât de importantă este munca în echipă și cât de mult contează să fim un colectiv unit. Anul acesta am luat parte la un alt stagiu de practică, de data aceasta în Vatra Dornei, la școala și grădinița din Șarul Dornei, dar și în oraș, la școala numărul 1 și grădinița Scufița Roșie. Aceasta este o tradiție pentru universitatea noastră, acest stagiu de practică, deoarece universitatea deține un centru de formare în orașul Vatra Dornei, care are toate posibilitățile și toate dotările necesare pentru buna desfășurare a activității, iar gazele de acolo au fost foarte primitoare și consider că experiența care am învățat-o acolo ne va fi de folos pe viitor, mai ales datorită profesorilor care ne îndrumă și ne ajută mereu când avem nevoie. Sfatul tău pentru tinerii care se pregătesc pentru bacalaureat acum sau care poate chiar au diploma de bacalaureat într-un dosar acasă, bine pregătită, care ar fi pentru ei? Un sfat, mă gândesc, de încurajare, nu? Dacă își doresc să contribuie și ei la viitor, eu le propun să vină la această facultate, să devină învățători. Eu aș vrea să spun că pentru mine facultatea a însemnat mai mult decât pur și simplu experiența inedită de care am avut parte alături de profesori și cursuri. Eu am ales să fac și ceva extrașcolar. Am ales să mă înscriu la trupa de teatru a universității. Universitatea Ștefan cel Mare pune la dispoziția studenților foarte multe activități de acest gen. Se susțin cursuri gratuite de pian, de pictură, de chitară, de dans. Avem Radio USV și Teatrul Fabulinus, la care am decis și eu să mă înscriu. Teatrul Fabulinus există încă din anul 2011, când nu exista nicio formă de teatru în Suceava, iar eu m-am alăturat în anul 2016. Pot spune că a fost o experiență inedită pentru mine și nu regret că am luat această decizie. Dacă ar fi să o iau, aș lua-o de fiecare dată, pentru că m-a ajutat să mă dezvolt și să devin o persoană mai bună, să-mi dezvolt foarte multe capacități și abilități de care orice învățător sau chiar educator ar avea nevoie. De pildă, dacă ar fi să dau un exemplu concret, astăzi am susținut o lecție la grădiniță în care am ales să le fac copiilor un joc de teatru de păpuși. Pot spune că au fost foarte încântați de idee, au fost foarte atenți, mulți dintre ei m-au felicitat la sfârșit și cred că s-au văzut anii de muncă în teatru
în activitatea de astăzi. Tocmai de aceea am ales teatru. M-am gândit că profesorii trebuie să fie așa puțin actori. Trebuie să știe să-și exprime emoțiile, să știe să spună așa câte o minciună albă din când în când, să știe să empatizeze cu copiii și eu tocmai asta mi-am dezvoltat prin teatru. La început eram speriată de ideea asta de a susține un speech în fața unui public, de a fi în fața clasei și de a le vorbi copiilor. Și comparând acest lucru cu momentul în care am fost pe scenă și am avut un public de 200 de persoane, atunci pot spune că mi-am făcut așa încălzirea prin teatru. Le sugerez viitorilor studenți ai Facultății de Științe ale Educației să aleagă teatru, pentru că cred că e cea mai bună metodă de dezvoltare și de îmbogățirea creativității și nu aș fi avut această oportunitate dacă nu aș fi ales Facultatea de Științe ale Educației. Și pentru asta le mulțumesc profesorilor. În numele meu este Ioana Jărea, sunt absolventă a Facultății de Științe ale Educației, momentan masterandă la programul de consiliere școlară și educație emoțională în anul întâi. Pe lângă toate acestea, activez și ca profesor pentru învățământul preșcolar, adică educatoare, chiar la grădinița unde am făcut practică în anii de licență. A fost un gând pe care mi l-am propus încă de atunci, dar bineînțeles nu știam că el chiar va deveni realitate. Alegerea acestei facultăți pot să spun că a fost una dintre cele mai bune alegeri ale mele, deoarece facultatea m-a ajutat să mă definesc ca persoană, m-a ajutat să lupt pentru ceea ce îmi doresc, să leg relații de prietenie și încă un lucru care m-a uimit la această facultate a fost relația pe care am reușit să o leg cu profesorii, pentru că nu a fost o relație strictă profesor-student în care ei veneau, ne predau, ne puneau note. Nu, a fost o permanentă comunicare între ei și noi. Când am intrat la această facultate, am fost prima pe lista de admitere și mi-am propus încă de pe atunci să și termin prima, lucru pe care l-am reușit. Ideea ce s-a concretizat prin participarea la Marșul Absolvenților de anul trecut, eu fiind șefă de promoție. Un alt rezultat important pentru mine a fost nota obținută la examenul de titularizare. Am luat prima notă pe județ, 9,85. Nu știu, când am ajuns acolo, pur și simplu mi s-a blocat memoria, nu mai știam ce să scriu. Tot ceea ce tăcisem s-a dus, dar m-am gândit că toate informațiile trebuie să fie undeva. Îmi imaginam așa că sunt într-o cameră informațiile și că trebuie să găsesc cheia care să deschidă acea cameră. Pe lângă teorie, pot spune că și practica pedagogică m-a ajutat, deoarece încă dinainte de examenul de titularizare mi s-a spus că este un examen făcut deja pentru cadrele care au experiență, nu pentru noi, proaspăt absolvenții Facultății de Științe ale Educației, lucru care m-a impulsionat și mai mult și m-a făcut să-mi doresc să obțin o notă bună și să îmi iau postul pe care mi l-am dorit. Ce le pot spune viitorilor studenți este că dacă ei chiar iubesc copiii, să vină la Facultatea de Științe ale Educației, pentru că aici vor găsi oameni de încredere care îi vor ajuta să parcurgă traseul pe care și-l doresc. Mă numesc Iusina Răpanu, în prezent activez ca profesor în învățământul primar la Școala Gimnazială numărul 1 din Suceava. Am absolvit Facultatea de Științele Educației din cadrul Universității Suceava cel Mare și în continuare am ales să mă perfecționez tot la Universitatea Suceava cel Mare, alegând programul de masterat, consiliere școlară și educație emoțională. Unul din principalele motive nu se rezumă doar la calitatea procesului instructiv educativ, ci face trimitere și către latura umană a profesorilor. Am simțit acolo multă căldură, multă disponibilitate, pe care încă o mai resimt și l-am masterat. Doresc să adresez o invitație studenților care își doresc o carieră în domeniul educației, și anume să facă alegerea cu inima. Dacă într-adevăr își doresc să lucreze cu copiii, să formeze oameni, să vină la Științele Educației.
Principalul motiv pentru care sunt aici este acela că după terminarea celor 3 ani de studiu îți poți găsi un loc de muncă mult mai ușor, spre deosebire de celelalte domenii. Pentru mine este o situație concretă. La fel am reușit și eu, am terminat facultatea și imediat după aceea mi-am găsit un post. Un alt motiv pot spune că este legat de latura ludică. Aici se joacă, se joacă și se învață. La psihopedagogia jocului, la cursurile de psihopedagogie, efectiv învățam să ne jucăm, învățam să descoperim gândirea copilului, astfel îl înțelegeam. Bineînțeles, fiind toate acestea completate de celelalte componente ale procesului educativ, evaluarea, care de fiecare dată trebuie să fie foarte bine pusă la punct. De asemenea, un alt aspect foarte important la care țin și eu și la care țin și domnii profesori din această facultate este practica pedagogică. Am susținut lecții în cadrul mai multor instituții din cadrul orașului Suceava, dar și din împrejurimi. Am fost la Vatra Dornei și acolo am asistat la diferite lecții. Lecții care pot spune că mi-au pus o bază solidă. M-au învățat multe lucruri pe care acum încerc să le pun și eu la rândul meu în practică. Adresez invitația tuturor studenților cu mare încredere că un viitor excelent poate fi pus numai cu educație bine așezată. Numele meu este Nuțu Mihaela Gabriela, sunt absolventa Facultății de Științe ale Educației, Departamentul de Pedagogie a Învățământului Primar și Preșcolar. Momentan sunt masterandă în anul 2 la programul de master Consiliere Școlară și Educație Emoțională și activez ca profesor pentru învățământ primar. O să încep prin a vorbi despre facultate, pentru că de la asta am început, practic. A fost un punct de plecare foarte important pentru mine și aș vrea să le mulțumesc profesorilor care au avut deschiderea și care m-au impulsionat în a alege un program de mobilitate de tip Erasmus, care pot să spun că mi-a schimbat radical modul de gândire. Așadar, mă adresez studenților care sunt la această facultate sau la alte programe și poate încă nu au curajul de a alege, încă se simt nesiguri și nu au suficientă încredere în dânsii, îi sfătuiesc să aleagă o dezvoltare personală autentică și să aibă un pic de curaj pentru a alege o astfel de mobilitate. Eu am ales o mobilitate de studiu, Erasmus. Am fost plecată în anul școlar 2014-2015 în Danemarca, la Via University College. A fost o experiență inedită, întrucât am cunoscut foarte multe persoane noi, foarte mulți studenți din alte țări. Relaționarea cu aceștia m-a ajutat foarte mult în deschiderea viziunilor mele și în stabilirea unui plan de viitor, deoarece încă nu eram foarte sigură asupra ceea ce voi face. Pot să spun că această experiență a fost o spargere a gheții pentru mine, întrucât am învățat să vorbesc liber, să dau curs ideilor mele și fără gândul de a fi judecată sau de fără întrebarea de a fără teama de a crede că cineva mă poate judeca pentru ideile mele. M-am întors cu o schimbare pe care au observat-o și profesorii, dar și cei apropiați mie. O schimbare în bine, zic eu, și am ales să activez ca profesor pentru învățământ primar. Într-adevăr, Facultatea de Științe ale Educației a fost un foarte important punct de plecare în domeniul meu profesional. Eu am ales să fac practică la o grădiniță care își desfășura cursurile în pădure, deci a fost un
o schimbare pentru mine, pentru că pur și simplu sistemul românesc este un pic mai formal din punctul acesta de vedere și cu siguranță am venit cu alte idei pe care acum le pun în practică cu copiii mei. Aceștia sunt foarte entuziaști, foarte, au o receptivitate mult mai mare asupra acestor activități de tip aer liber. De asemenea, lucrarea mea de licență a fost sub forma unei cercetări cu privire la activitățile instructive educative în aer liber și am aflat că profesorii tineri sunt foarte de acord și optează pentru aceste activități și le găsesc cu o valență formativă educativă mult mai ridicată decât activitățile indoor, poate mai formale, mai serioase, mai teoretice. În alte cuvinte, o lecție dintre asta europeană, mai ales una nordică, poate să șlefuiască niște caractere, adică niște caractere ale magisterului, dar poate să-i ajute și pe discipoli, adică pe ăștia micii, să învețe ce înseamnă să fii cu adevărat liber într-un sistem care teoretic presupune prea multe reguli, prea multe limite și prea multă lipsă de transparență. Cu siguranță, cred că știm cu toții că sistemele de învățământ nordice au un foarte mare succes și probabil succesul acesta stă chiar în faptul că ei pun foarte mult accent pe liberul arbitru. Copilul este învățat foarte mult să fie liber, să-și exprime ideile și nu este judecat pentru exprimarea lui. De aceea consider că e foarte important pentru noi, ca și profesori, să lăsăm copiii să se exprime, dar noi să-i îndrumăm din umbră. Bună ziua, numele meu este Miriam Ilie, sunt studentă... Miriam Ilie. Sunt studentă la Facultatea de Științe ale Educației, la programul de pedagogie pentru învățământul primar și preșcolar. Iar în vara anului 2017 am avut oportunitatea să fac parte din organizația Kalahari New Hope, care are sediul în Namibia, Africa. Iar în cadrul acestei organizații am avut șansa de a fi voluntar pe timpul verii, timp de 3 luni de zile. Datorită studiilor pe care le practicam, am avut șansa de a merge în cadrul grădiniței acolo și să predau. Experiență care mi-a schimbat viziunea asupra lumii și care mi-a lărgit orizonturile. Chiar dacă terminasem doar anul întâi, multe din cunoștințele care le-am acumulat pe timpul primului an aici m-au ajutat foarte mult în predarea acelor copii și în formarea lor ca viitor oameni, deoarece copiii de acolo sunt foarte deschiși și iubesc oamenii care vin ca să-i ajute și care încearcă să îi ajute să evolueze, să devină ceva mai bun, ceva mai mult. Și eu m-am înscris la această facultate pentru a putea ajuta generația de mâine să fie mai bună, pentru a da un viitor acelor copilași. De asemenea, această experiență m-a motivat ca să mă înscriu și în programul Erasmus. Anul viitor, în semestrul întâi, voi merge cu programul Erasmus în Portugalia și chiar dacă stăm și ne gândim că noi de multe ori vrem să stăm așa într-un cocon închis, într-un cocon plin de siguranță, în cadrul familiei, în cadrul orașului unde ne-am născut și de multe ori ne este teamă ca să călcăm mai departe de orizontul pe care îl vedem, este într-adevăr o aventură și o provocare ca să mergi mai departe de ceea ce ești tu. Însă, odată ce ai făcut pasul acesta, ți se deschid noi orizonturi și ai posibilitatea ca să devii o persoană pe care niciodată nu ți-ai imaginat că ai putea deveni. Lecția namibiană, cum s-ar putea traduce acasă, în județul ăsta, în condițiile în care vei alege un job? În a fi un institutor sau, știu eu, un învățământul preuniversitar ăsta mare? Cum s-ar traduce? Lecția namibiană s-ar traduce prin faptul că ar trebui să fim mulțumiți cu ceea ce suntem, cum să fim mulțumiți de felul și de condiția cu care ne-am născut și mai mult de atât, chiar dacă
câteodată nu credem că merităm ceva mai mult, tot timpul trebuie să fim conștienți că merităm, chiar dacă nu ne simțim, chiar dacă nu simțim acest lucru, merităm mult mai mult decât credem noi. Și știu că această experiență mă va ajuta, deoarece în profesia pe care mi-am ales-o, cel mai important lucru este experiența. Chiar dacă stăm și învățăm și încercăm să colectăm informații, ceea ce își pune cuvântul este experiența și modul nostru de viață. Un mesaj pentru colegii tăi mai mici de clasa a 12-a, care și-ar dori să vină aici și să aibă tot așa lecții, nu neapărat namibiene, dar nigeriene, în curând portugheze, spuneai, de ce nu japoneze? Chiar dacă vă aflați acum la o răscruce de drumuri, în care credeți că cea mai importantă etapă din viața voastră este să treceți bacalaureatul, am trecut și eu pe acolo și știu emoțiile care sunt, însă odată ce treceți de această etapă, veți vedea noi alegeri pe care trebuie să le luați. Și eu vă propun ca să veniți la această facultate, să faceți alegerile pe care am făcut-o eu, deoarece vă va oferi diferite posibilități și niciodată să nu spuneți nu. Întotdeauna să încercați să fiți deschiși, pentru că aceste posibilități vă vor ajuta pe voi ca să deveniți alte persoane, alți oameni, mai buni și să atingeți maximul de potențial pe care îl aveți în voi. Poate Suceava să facă asta? Desigur. Totul depinde de noi, ca noi să vrem, ca noi să avem voință și totul este posibil. Situată în nord-estul României, Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava este o instituție de stat cu peste 130 de programe de studii, de licență, masterat și doctorat. USV oferă un cadru dinamic de formare academică și de cercetare în domeniul socio-uman, tehnic, economic, în cel al științelor naturii și al sănătății. Plasat într-o zonă centrală a orașului, campusul universității este compact și cuprinde săli de studiu și laboratoare moderne, centre de cercetare, bibliotecă, observator, auditoriumul Josef Schmidt, Book Cafe, complex de natație și kinetoterapie, restaurant studențesc și cămine confortabile. Cei peste 9.000 de studenți își pun amprenta asupra vieții culturale a orașului prin numeroasele evenimente organizate de Casa de Cultură a Studenților sau asociațiile studențești. Prin cele peste 180 de parteneriate internaționale, USV oferă șansa unor stagii Erasmus Plus de studiu sau de practică în universități de prestigiu din Europa. Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Viitorul tău începe aici! Numele meu este Nadia Laura Sărdenciuc, sunt conferențiar universitar doctor la Facultatea de Științe ale Educației și lucrez în cadrul Departamentului de Specialitate cu Profil Psihopedagogic, care este al doilea departament din cadrul facultății și care împreună cu Departamentul de Științe ale Educației asigură serviciile complete de profesionalizare didactică. Dacă doamna decan vorbea mai devreme despre Departamentul de Științe ale Educației, care acoperă gama de servicii de profesionalizare didactică ce se adresează învățământului preprimar și primar, Departamentul de Specialitate cu Profil Psihopedagogic are în vedere certificarea viitoarelor cadre didactice pentru profesia didactică în ceea ce privește ocuparea posturilor didactice din învățământul gimnazial, liceal, universitar, postuniversitar. Deci e într-o manieră complementară primului departament. Oferta noastră de servicii este foarte largă, ea ocupă două categorii centrale, e vorba de servicii de formare inițială și servicii de formare continuă. Formarea inițială se adresează atât studenților care urmează programe de licență și de masterat în cadrul Universității Ștefan cel Mare din Suceava, dar și absolvenților de învățământ superior. În ce sens studenților? Pentru că dincolo de diploma pe care obțin parcurgând un program de studii de licență, Universitatea Suceaveană le oferă acestora posibilitatea de a obține încă o diplomă, și anume un certificat de care le, să zicem, recunoaște competențele didactice și le oferă posibilitatea să profeseze în învățământ, dându-le o șansă în plus la ocuparea unor locuri pe piața forței de muncă. Programul poate fi parcurs în regim simultan cu programele de licență și programele de masterat,
dar și după absolvirea facultății, la regim postuniversitar. Și în acest sens, în sesiunea de admitere, invităm și pe cei care au absolvit facultatea și n-au avut în calcul la momentul absolvirii orientarea către profesia didactică și poate că între timp s-au gândit că ar fi o oportunitate pentru ei să vină să susțină admiterea la cursurile noastre de formare psihopedagogică, obținând certificarea pentru profesia didactică. Deci ne raportăm atât la studenți cât și la absolvenți. O altă categorie de servicii despre care vă spuneam țin de formarea continuă sau perfecționarea personalului didactic. În acest sens oferim cursuri de formare adresate atât profesorilor din învățământul preuniversitar, cât și avem servicii educaționale care se adresează și celorlalți membri ai comunității academice și în același timp susținem și o serie de programe de pregătire în vederea susținerii examenilor ce țin de gradele didactice, de perfecționarea continuă a personalului didactic și în acest sens putem sprijini cadrele didactice. O a treia dimensiune, și asta intră în acțiune în condițiile în care există o cerere a publicului, e vorba de servicii educaționale oferite întregii comunități academice și locale, în condițiile în care se constată nevoia unei perfecționări, a unei creșteri calitative a activității academice educaționale. Pe lângă oferta aceasta formală, obligatorie, departamentul nostru, împreună cu celălalt departament de la Facultatea de Științe ale Educației, propun și o serie de activități extrașcolare, extracurriculare, non-formale, care să susțină dezvoltarea personală a studenților. Pe dimensiunea perfecționării abilităților de comunicare, a lucrului în echipă, a stimulării motivației pentru autoeducare, autoformare, perfecționare continuă. În acest sens avem o serie de workshop-uri care au devenit deja tradiționale, dincolo de anfiteatru, studentul anului în cadrul Facultății de Științe ale Educației, concursul studențesc Educația în Mileniul 3, care este organizat tot la nivelul Facultății de Științe ale Educației și am lansat, începând cu anul trecut, un concurs de eseuri pentru studenți, anul ăsta va fi a treia ediție, o scrisoare de mulțumire adresată profesorului meu, care antrenează, iată, studenții și pe altă dimensiune decât cea a competențelor didactice, psihopedagogice, teoretice și practice pe care le conferă activitățile de formare din cadrul departamentului nostru. Aveți sentimentul că pregătiți noi formatori și reformatori a educației în România? Noi așa sperăm, pentru că, așa cum spunea și doamna decan, dincolo de un set de cunoștințe, de specialitate, de ordin psihopedagogic, didactic și metodic, cred că încercăm mai întâi să transmitem niște atitudini, niște stări, niște orientări, astfel încât să le determinăm o mobilizare și o reevaluare a perspectivelor de dezvoltare a învățământului românesc în general și sperăm ca odată cu aceste noi generații să vină și un alt suflu în ceea ce privește orientarea didactică și metodica personalului didactic. Cred că foarte deasă comparație cu ce se întâmplă în alte sisteme educaționale poate să fie un câștig pentru targetul pe care vi-l propuneți. Da, e important să fim atenți la bunele practici pe care le-au valorificat alte sisteme educaționale, dar în același timp să și contextualizăm aceste bune practici la necesitățile locale de formare, astfel încât să răspundem în mod autentic unor nevoi de formare, că altfel le-am plasat în teoria formelor fără fond. E bine să schimbăm și contextul, care nu trebuie să rămână același. Da, e bine să schimbăm contextul, dar această schimbare de context să nu fie doar de dragul schimbării, ci în condițiile în care avem o strategie de dezvoltare, o strategie de dezvoltare ce vine în acoperirea nevoilor autentice de formare, pentru că toată lumea simte nevoia unei schimbări în ceea ce privește dezvoltarea personală și profesională, care să pornească prin orientarea spre autentic. Ne mândrim cu faptul că în această universitate, Facultatea de Științe ale Educației oferă cursuri dedicate artelor plastice și, în general, se dorește o umanizare a studentului. Studenții care aleg să urmeze cursurile Facultății de Științe ale Educației urmează pe parcursul a 3 ani de licență și 2 ani de masterat diverse tipuri de cursuri
centrate pe educație vizuală. Ne dorim o educație pe cultură și pentru cultură, fiindcă știm cu toții că, indiferent de tehnologiile viitorului care se dezvoltă în mod alert, observăm robotica, observăm microbiologia sau inteligența artificială, cum se dezvoltă în ritm alert, omul întotdeauna va avea parte și de formare artistică și va avea parte de, va avea nevoie de cultură, de umanism. Și atunci, noi, în Facultatea de Științe Educației, le oferim această posibilitate de a se exprima prin intermediul mijloacelor artistice și să poată să se exprime, să-și găsească eu-ul, sinele, să poată cultiva în viitorii copii, viitoarele generații, aceste forme de cunoaștere în sfera artelor. Concret, ce faceți cu ei? Concret, îi formăm pe viitorii dascăli din punct de vedere estetic, din punct de vedere al educației vizuale. Copiii, de când sunt mici, au tot ce trebuie pentru a se dezvolta pe latura artistică, însă trebuie susținuți și sprijiniți. Dacă ne uităm pe necesitatea societății și pe viitorul omenirii, vom vedea că se nasc nevoi noi, viitorii inventatori, vin tocmai din această generație de copii mici. Viitorii inovatori în reciclare, în soluții antipoluare, în robotică, în absolut mult mai multe domenii pe care le număr eu aici, se nasc din viitorii artiști plastici de mici. Acele mâzgălele ale copiilor, pe care mulți le consideră poate fără sens, de fapt, devin mici nuclee, mici idei pentru viitorii mari inventatori. Și noi sprijinim cadrele didactice viitoare să sprijine aceste tipuri de creativitate în domeniul artelor. Și dacă nu au talent artistic, doamnă? Nu există copii fără talent. Există doar îndrumători care nu văd talentul dat de cel de sus. Vorbim despre mai multe forme de exprimare artistică. Vorbim despre pictură, despre grafică, despre grafică pe calculator, computerizată, deci tehnologia nu lipsește din partea didactică. Vorbim despre modelaj, vorbim despre, ținând cont că în această facultate se face și muzică, se face și literatură pentru copii, deci multe componente ale culturii. Deci teatru de păpuși, am auzit Fabulinus. Și teatru de păpuși, mergem pe mai multe domenii artistice. Încercăm să, poate să potolim această foame culturală. Unii studenți poate nici nu au știut până a intra în facultate de această necesitate a culturii. N-au avut acces. Unii vin din anumite zone îndepărtate unde poate n-au avut acces să vadă o pictură, n-au avut acces să asculte o muzică de calitate, o muzică clasică. Aici, în cadrul facultății, le oferim aceste posibilități și le întregim manifestarea lor a creativității pe mai multe planuri. Studenții nu pot să stea numai la învățat carte, trebuie să o și practice această carte deprinsă aici, în facultate. Cât de mult cântărește această practică în formarea lor, în definitivarea lor, în șlefuirea lor ca viitor dascăli? Cu siguranță orice formare profesională presupune și un număr mare de ore de practică. În cazul formării în calitate de profesor, studenții noștri parcurg un curriculum de practică pedagogică și pentru că întrebați în ce măsură, aș putea veni chiar cu un răspuns foarte concret. 15% din planul de învățământ pentru formarea cadrelor didactice în învățământul primar și preșcolar este reprezentat, acest 15% este reprezentat de practica pedagogică. Asta înseamnă că începând cu semestrul al doilea de studiu și până în semestrul 6, studenții noștri participă săptămânal la activități practice în școli și grădinițe. Așadar, urmează cel puțin 4 ore de practică pe săptămână la școala primară și cel puțin 4 ore de practică pe săptămână la grădiniță pentru a-și forma competențele didactice necesare și atât de necesare în exersarea profesiei didactice ulterioare. Pentru
pentru realizarea acestei misiuni ne bucurăm foarte mult de sprijinul și cooperarea și colaborarea cu inspectoratele școlare, astfel că cu inspectoratul școlar din județul Suceava în mod special, pentru că aici este zona în care ne exersăm în cea mai mare măsură practica pedagogică, dar aceleași relații foarte bune de cooperare le avem și cu inspectoratul școlar al județului Botoșani sau al județului Neamț, cu care avem relații de cooperare în ce privește programele de formare continuă. De asemenea, și la masterat, desigur, există posibilitatea realizării unei practici de specialitate și în acest context, de exemplu, pentru formarea în cadrul programului Consiliere Școlară și Educație Emoțională, colaborăm cu Centrul Județean de Resurse Educaționale și Asistență Educațională din județul Suceava și din județul Botoșani, astfel încât studenții noștri să poată veni în contact cu activitățile pe care le realizează un consilier școlar. Pe de altă parte, practica este întărită și de oportunități alternative, pe care le numim noi sub titlul de practică altfel, și care au devenit de ceva ani o tradiție în facultatea noastră. Colega noastră, Otilia Clipa, le organizează folosindu-ne de baza materială pe care o propune Universitatea la Vatra Dornei. Centrul de formare de la Vatra Dornei este un loc care ne primește în fiecare an. Timp de câteva zile, studenții noștri pot să realizeze practica într-un alt spațiu urban, dar mai mult decât atât, faptul că au acces la spațiul rural și la învățământul din mediul rural și învățământul simultan. Este o experiență singulară pe care o au pe parcursul facultății și care este extrem de utilă în formarea lor ulterioară. Ei sunt foarte atașați de activitățile de practică pedagogică și întotdeauna au recunoscut valoarea acestor activități în formarea lor. În discuțiile pe care le avem cu absolvenți, fac mereu trimitere nu atât la dimensiunea teoretică pe care au acumulat-o pe parcursul formării în cei 3 ani, cât și la dimensiunea practică, în care a venit ca urmare a interacțiunilor în timpul practicii pedagogice cu profesorii metodiști din sistemul educațional. Despre internaționalizare? Internaționalizarea este un alt domeniu care ne preocupă. Vorbeam și mai devreme despre deschiderea noastră internațională și despre tendința aceasta de a crea oportunități diverse de învățare pentru studenții noștri și asta vine ca urmare a unor conexiuni și a unor proiecte comune pe care le avem cu colegi din facultăți și similare din universități europene. Ne bucurăm să putem propune studenților noștri oportunitatea de a participa în programe de tip Erasmus, asta înseamnă un program de studiu sau un program de plasament în care ei pot să-și dezvolte în alt fel competențele psihopedagogice prin parteneriatele pe care le avem cu peste 25 de universități din Europa, așadar ar avea de unde să aleagă, să găsească un loc în care să completeze formarea lor într-o manieră altfel și care să le deschidă noi perspective. Am auzit o studentă vorbind despre experiența namibiană. Deci nu doar europeană, nu? Nu doar europeană. Experiența namibiană n-a venit direct de la noi, însă ea a folosit foarte mult abilitățile pe care le-a dobândit aici și a avut curajul să meargă într-o astfel de activitate în care îi se cerea să aibă un minim de abilități didactice care să-i permită să lucreze cu copii dintr-o cultură total diferită. Pe de altă parte, există și, tot în acest context al internaționalizării, proiecte de cercetare și de dezvoltare acțiune, parteneriate strategice pe care le dezvoltăm. Pe unul chiar îl coordonăm noi și acesta propune dezvoltarea unor instrumente de lucru care să susțină familiile copiilor cu nevoi speciale. Și altele sunt coordonate, de exemplu, de Universitatea Malta și acesta vizează promovarea rezilienței prin formarea profesorilor. Altul este coordonat de Universitatea Klaipeda și vizează dezvoltarea de instrumente care să susțină integrarea migranților în noile culturi. Toate acestea fiind ocazii în care studenții pot învăța nu numai din informațiile vehiculate, cât și în calitate de voluntari prin implicarea lor în activități de promovare ale acestor proiecte. Pentru cei care își doresc să bată la ușile instituției și să spună am nevoie de ajutorul dumneavoastră, fie că am terminat liceul, fie că vreau să-mi dau gradul didactic, fie vreau să fac reconversie profesională, fie că vreau să lucrez în Blidor, de exemplu, sau să merg
la, nu știu, în Namibia cu UNICEF-ul. Da, aș putea să vă spun ceva ce le spun studenților deseori la întâlnirea de început de an academic și spun vă felicit că nu ați ales un job, ci ați ales o carieră. Acum aș spune mai mult, dacă doriți să ajungeți la Facultatea de Științe ale Educației, nu veți alege doar un job și nu doar o carieră, ci o misiune. Pentru că, dincolo de formarea profesională, noi dorim să transmitem această idee studenților noștri că își asumă o misiune în dezvoltarea celorlalți, că din grijă pentru oameni pot contribui la creșterea potențialului celorlalți și astfel îi pot ajuta pe aceștia să devină ceea ce pot ei mai bine să fie. În același sens, facem și noi, cei care reprezentăm astăzi și construim Facultatea de Științe ale Educației. Situată în nord-estul României, Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava este o instituție de stat cu peste 130 de programe de studii, de licență, masterat și doctorat. USV oferă un cadru dinamic de formare academică și de cercetare în domeniul socio-uman, tehnic, economic, în cel al științelor naturii și al sănătății. Plasat într-o zonă centrală a orașului, campusul universității este compact și cuprinde săli de studiu și laboratoare moderne, centre de cercetare, bibliotecă, observator, auditoriumul Joseph Smith, Book Cafe, complex de natație și kinetoterapie, restaurant studențesc și cămine confortabile. Cei peste 9.000 de studenți își pun amprenta asupra vieții culturale a orașului prin numeroasele evenimente organizate de Casa de Cultură a Studenților sau asociațiile studențești. Prin cele peste 180 de parteneriate internaționale, USV oferă șansa unor stagii Erasmus Plus de studiu sau de practică în universități de prestigiu din Europa. Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Viitorul tău începe aici!